Netflix pe telefon, ce-o în buzunar. Am biletul pentru vară, anul ăsta intru iar. Ziua s-a întins, are 40 de ore. E cald și bine, viața merge ca pe rale. Apar și fluturi în stomac, 3 mesaje în DM și o întâlnire în parc. O dăm în boxe să se audă în toată scara. El e băiatul care ne aduce vara, aduce vara, aduce vara. Suntem pe val de dimineață până seara, până seara, până seara. E spam cu ultraviolete de la soare. Vreau să mă arunc din pat direct în mare, că eu sunt fata care îți aduce vara, aduce vara, aduce vara. Toată ziua super fine, oh. Stăm la soare ca un slime, oh. Dorm până târziu mai ore. Pe tine scrie fericire. Într-o poză mi-a zâmbit, cu un edit m-a cucerit. Share location m-a găsit, că m-a tot urmărit. Facem un story să ne vadă toată țara. El e băiatul care ne aduce vara, aduce vara, aduce vara. Suntem pe val de dimineață până seara, până seara, până seara. E spam cu ultraviolete de la soare. Vreau să mă arunc din pat direct în mare, că eu sunt fata care îți aduce vara, aduce vara, aduce vara. Aduce vara, îți aduc eu vara. Aduce vara, îți aduc eu vara. El e băiatul care ne aduce vara, aduce vara, aduce vara. Suntem pe val de dimineață până seara, până seara, până seara. E spam cu ultraviolete de la soare. Vreau să mă arunc din pat direct în mare, că eu sunt fata care îți aduce vara, aduce vara, aduce vara. Aduce vara, îți aduc eu vara. Mix the music, Juliana, na na na. Ce faci? Ce faci? Bine, voi ce faceți? Bine. Bine, am întârziat pentru că am prins trafic și stricat. Ok, am înțeles. N-ai început fără noi, N-am sper. început fără Ok. voi, filmăm, da? Da. Sunteți gata? Da. Sunteți gata, da? Da. Bună! Mixton Music prezintă primul mare turneu național al cântăreței, vloggerului și influencerului Iuliana Beregoi. Vino în septembrie și octombrie să te întâlnești cu Iuliana în orașul tău la turneul Lara și Generația Z Back to School. Oradea, Satu Mare, Bacău, Botoșani, Craiova, Cluj-Napoca, Râmnicu Vâlcea, Constanța, Galați. Sunteți pregătiți să arătați forța Generației Z? Ia-ți din timp biletul tău normal sau VIP Meet and Greet de pe iabilet.ro și participă la un super show cu Iuliana și mulți invitați surpriză. Partener Sense Music. Hei, salutare, dragi prieteni! Abia aștept să vină luna septembrie să ne cunoaștem, să facem poze și să cântăm împreună la turneul Lara și Generația Z. E primul meu turneu, am foarte mari emoții pentru că voi ajunge în multe orașe în care nu am mai fost niciodată, însă sunt sigură că o să ne distrăm super. Să știți că vă iubesc enorm de mult și vă mulțumesc pentru toată susținerea voastră. Voi sunteți forța mea, forța Generației Z. Să știți că vă iubesc enorm de mult încă o dată. Vă pup! Ne vedem la turneu!